Bună ziua! LSRS Coreea de Sud s-a decis să facă o serie de videouri de tip do-it-yourself, iar cu ocazia de zilei de 1 martie ne-am hotărât să vă arătăm cum să faceți un mărțișor atunci când sunteți departe de casă. Vom începe prin prezentarea materialelor. Vom avea nevoie de ață atât albă cât și roșie. Acestea se pot găsi la Daiso la un preț foarte convenabil, în jur de 1000 de won bucata. De asemenea, vom avea nevoie de papiotă albă și roșie, o foarfecă, o brichetă, 1 metru ca să putem măsura și de asemenea un piaptăne cu dinți deși. Noi din păcate nu am avut unul la îndemână, așa că vom folosi o periuță de sprâncene în acest scop. Mărțișorul pe care vrem să îl recreem este asemănător cu cel din această poză. Îl vom lăsa într-un colț în video pentru a putea vedea pe tot parcursul pregătirii. Vom începe acest proiect mai întâi prin măsurarea șnurului. Vom face mai întâi șnurul de mărțișor. Vom avea cam 1 metru de sfoară, pentru că îl vom face un pic la mărime mai mare. Și vom avea mai întâi 1 metru de sfoară, pe care după aceea îl vom face firul în 4, adică în total 4 metri de sfoară. Și acest lucru îl vom face atât pentru ața albă cât și pentru ața roșie. Totuși aveți grijă să nu tăiați capetele înainte să le împletim, pentru că capetele netăiate ne vor ajuta atunci când vom împleti șnurul. Acum că avem cele două ațe pregătite pentru șnur, vom începe să le împletim. Ar fi bine dacă aveți ceva pe care să sprijiniți șnurul, de fapt de care să agățați șnurul pentru a fi mai ușor de împletit. Pentru a începe împletirea șnurului, pur și simplu vom înfășura unul în jurul celuilalt și vom încerca să facem acest lucru cât mai strâns, ca șnurul să arate bine. Iar la final, pentru ca șnurul să ne rămână întreg, vom face un nod. La ambele capete. Iar șnurul va arăta la început așa. Acum am terminat cu șnurul și mai departe vom trece să facem ciucurei de la capetele șnurului în formă de fată și băiat. Vom avea nevoie de mai multe ațe mai scurte, așa că vom măsura undeva la 25 de centimetri de ață albă și roșie pentru a face băiatul alb și fata roșu. Și vom avea nevoie de foarte multe dintre aceste ațișoare pentru a putea ieși un ciucurel bogat. Pentru a ne ieși un ciucuraș frumos și bogat, cam aceasta este mărimea, grosimea pe care trebuie să o avem din ațe făcută. Vom începe prin a tăia capetele
pentru a desface firele să fie individuale în la ambele capete. Și vom avea acest mănunchi. Acesta va fi pentru, după cum spuneam la început, roșul va fi pentru fată, iar albul va fi pentru băiat. Va trebui să facem un mănunchi de ață albă la fel de gros. După ce ați terminat cu mănunchiul roșu, trebuie făcut și ce alb. Eu l-am făcut pe cel alb aici și la fel i-am tăiat și capetele cum am făcut și la cel roșu. Vom începe acum prin a modela ciucureii. Vom începe cu ciucurelul roșu care reprezintă fata. Vom lua unul din capetele șnurului și în direcție opusă față de cum ar trebui ciucurelul să atârne, vom pune de jur împrejur mănunchiul de ațe pe care îl avem și îl vom lega la capăt cam în jurul nodului făcut de noi mai devreme. Spre exemplu, la mine acest nod este făcut un pic cam sus și din acest motiv eu voi tăia un pic din el ca să fie mai scurt. Și vom modela ciucureii în jurul șnurului, de jur împrejur, să arate frumos, și îl vom lega. După ce am înfășurat de jur împrejurul șnurului mănunchiul de ațe roșii, vom lua o ață albă și vom lega în jurul mănunchiului pentru a face un fel de ciucurel mai micuț. Acesta va urma să devină capul ciucurelului de fată. După ce l-am legat strâns, ca să fim siguri că o să rămână, facem un nod ca să ne asigurăm că nu o să se desfacă. Și vom tăia ața. Acum, dacă întoarcem invers ciucurelul și îl lăsăm să cadă peste, acesta îl vom înnoda înapoi în jurul lui și vom face capul păpușii, iar aici vom lega gâtul tot cu ață albă pentru a face contrast. Vom încerca să-l legăm cât mai strâns și cât mai uniform pentru a arăta frumos. Și după ce am terminat de legat capul, la fel vom face un nod pentru a ne asigura că ața nu se va desprinde. Și vom strânge bine. După care vom tăia cât mai aproape pentru a nu se vedea. Iar acesta este capul fetei. Mai departe vom face mâinile și trupul. Pentru mâini va trebui să selectăm din stânga și din dreapta câteva fire. Încercăm să luăm un număr egal, cât mai egal de fire, ca ele să arate proporțional. Și vom lega
trupul mai departe, cam la 2-3 degete față de cap, tot cu ață albă. Aveți grijă să nu prindeți mâinile atunci când legați trupul. Aranjați frumos firele. Și la fel strângeți tare. Ca să se vadă frumos ca un fel de brâu, puteți să faceți această zonă un pic mai grosuță. Și după ce ați terminat, la fel ca și la celelalte bucăți, vom face un nod pentru a asigura că vor rămâne legate. Și vom tăia cât mai aproape. În momentul acesta, ciucurelul nostru arată așa. Vom lega mai departe mâinile pentru a le da formă, după care ne vom ocupa de fustă. Mai departe vom continua cu mâinile. După cum vedeți, lungimea este destul de mare pentru că este de aceeași mărime ca și fusta, așa că noi vom lega un pic de dedesubtul trunchiului, după care vom tăia mâinile. La fel ca și la cap și la trunchi, legăm mâinile la un capăt, destul de strâns, după care vom face un nod pentru a asigura. Și vom tăia ața, la fel cât mai aproape. După care vom tăia mâna imediat de dedesubtul legăturii. Același proces se repetă și pentru cealaltă mână. Dacă doriți să vă asigurați că mâinile vor arăta mai bine, puteți să folosiți o brichetă și să ardeți vârfurile, doar că trebuie să aveți foarte mare grijă și să stingeți flacăra imediat. Așa vă veți asigura că nu se vor desface. Mai departe vom trece la fustiță. Pentru ca fustița să arate mai bogată, vom folosi pieptănul prezentat mai devreme pentru a pieptăna șnururile și a face fustița mai pufoasă. Vom începe de la capătul fustiței și vom urca ușor, ușor spre torsul. Acum că am desfăcut firele, fustița fetei, după cum puteți vedea, arată mult mai pufoasă, dar la capăt apar aceste ațișoare în urma pieptănării. Așa că vom lua foarfeca și le vom tăia pentru a uniformiza fustița ca să arate frumos.
Puteți să o aranjați după cum vă place fiecăruia și acesta este ciucurelul fetiță. Am ajuns și la ciucurelul băiat. Capul, trunchiul și mâinile se fac în același fel ca și la ciucurelul fetiță. Singura diferență este că vom lega cu ață roșie pentru a delimita porțiunile. Mai departe, ciucurelului băiat trebuie să-i dăm pantaloni, așa că din ce avem rămas jos vom împărți în două porțiuni egale pentru a face picioarele și le vom lega la capete cu ață roșie. După care facem un nod și tăiem ața. Ca să arate frumos piciorușele băiatului, vom tăia aceste rămășițe . Și dacă doriți, puteți să ardeți această parte de final, la fel cum ați făcut și la mâini, folosind o brichetă. Din nou, vă rog să aveți foarte mare grijă să nu vă ardeți când folosiți bricheta. Și mai departe trecem la celălalt picior folosind aceeași metodă. Încercăm să măsurăm să facem picioarele egale. Și după ce am terminat, la fel, înnodăm. Ne uităm să vedem dacă lungimea este egală și dacă nu, o mai adaptăm un pic, trăgând puțin de legătură. Și la fel tăiem și de la celălalt picior vârfurile rămase. Și ardem capătul cu bricheta. Și acesta este ciucurelul băiat și ciucurelul fetiță. Acum vom trece să facem fundița pentru șnur. Deoarece avem deja ciucurei atașați la capete, este destul de dificil să facem fundița în mod tradițional, așa că vom simplifica procesul folosind doar șnururile. Ceea ce vom face este că vom face aceste două bucle la șnur, pe care pur și simplu le vom înnoda ca la șireturi. Și vom strânge ca să iasă fundița cât mai frumos și cât mai egal. Și acesta este mărțișorul. Dacă dumneavoastră când îl faceți acasă doriți să le faceți mai micuțe, puteți să le faceți de dimensiuni mai mici, nu trebuie să le faceți așa de mari. Noi în video le-am făcut mai mari pentru a putea prezenta procesul și pentru a se putea vedea clar care sunt pașii. Vă dorim din partea LSRS Coreea de Sud un 1 martie fericit și sperăm să dați atât românilor cât și prietenilor străini un mărțișor pentru a putea răspândi această frumoasă tradiție românească.